Am avut zeci de monștri în cazurile de pe acest canal. Am avut până și 6 oameni care s-au pus de acord să tortureze o singură persoană. Dar n-am avut niciodată 19 studenți, 19 băieți de 21 de ani care să se pună de acord să tortureze un alt băiat. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Nu știu dacă ați observat, dar am așa luni în care vorbim despre diferite subiecte. Avem mame care își neglijează copiii, avem culte și acum suntem în perioada în care avem oameni torturați și nu știu de ce pare că asta este perioada care vă place cel mai mult. Așa că astăzi vorbim despre un caz de care eu, una personal, nu prea am auzit, deși este extraordinar de recent, așa că vă rog frumos spuneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Ne ducem în Malaezia, e prima dată când fac un caz din această țară și dacă nu știți unde se află această țară, ei bine, este în Asia. Cele mai brutale cazuri de pe acest canal sunt din Asia. Victima poveștii este Zulfarhan Osman și Osman era un băiat foarte cu minte când era mic, era foarte energetic, aducea mereu un zâmbet pe buze celorlalți din jur și familia lui îl iubea foarte tare. Așa își amintea mama lui înainte să-l trimită la Universitatea Națională de Apărare a Malaeziei. Mai pe românește este o instituție militară de învățământ superior unde el avea să fie cadet. El voia să aibă o carieră în forțele armate ale Malaeziei și voia să își apere țara. Bineînțeles că părinții lui erau destul de îngrijorați pentru că avea să meargă acolo. Nu știu cum să vă explic, dar în Malaezia era puțin cam hardcore acest antrenament. Știu că este cam peste tot acest antrenament pentru armată, dar în Malaezia este mult mai grav. Avem bombe, avem, nici nu știu cum să vă explic. E hardcore, ok? La acea universitate unde avea el să meargă, nu avea de ales decât să stea la cămin. În 2014 a plecat la această facultate, era un elev de nota 10, dar el era văzut ca acel tocilar și bullying-ul și-a făcut apariția. Nu era suportat de aproape nimeni, să spunem așa, și nu știu dacă era din cauza geloziei colegilor sau nu, dar Osman avea să sufere pentru următorii ani de zile din cauza bullying-ului. Ajungem când el este în al 3-lea an de facultate, are 21 de ani, suntem în 2017, mai exact pe 21 mai, când un grup de studenți de aceeași vârstă se apropie de Osman și începe să îl acuze că a furat un laptop. Laptopul îi aparținea unui alt student pe nume Mohamed care locuia în același cămin. Aparent, cineva l-a văzut pe Osman cum a intrat în camera lui Mohamed și laptopul lui a dispărut. Osman, bineînțeles, foarte confuz pentru că nu a furat niciun laptop, neagă orice acuzație. Și acești studenți, acești băieți, erau toți băieți, ok? Toți acești băieți, în loc să se ducă și să îl raporteze, să se ducă la director, să se ducă la poliție, hei, știți, s-a furat un laptop, au făcut ce i-a dus creierul lor cât o nucă. Inițial, au început să-l bată, să-l lovească cu pumnii și cu picioarele până l-au lăsat pe jumătate inconștient, după care să îl ia de mâini și de picioare și să îl tărască în camera lui de cămin. Era seară deja, se făcuse 2:30 noaptea și acești băieți, acești criminali, au început să îl pedepsească în speranța că Osman va recunoaște că a furat acest laptop. Au început să-l bată cu țevi de plastic, bucăți de cauciuc și umerașe din lemn. Era plin de leziuni pe tot corpul, răni deschise și după 3 ore de tortură, că e tortură în punctul ăsta, nu au putut scoate nicio mărturisire din gura lui, așa că în loc să îl lase să plece, să îl lase în pace, să îl dezlece ce au făcut, l-au legat foarte bine în cameră încât să se asigure că nu poate scăpa de acolo și dacă avea să întrebe cineva de el, aveau toți să mintă că Osman este bolnav. Ideea este că vorbim despre o școală militară. În această școală militară avem profesori caporali, nu știu, nu cred că sunt profesori, cred că sunt caporali, oameni la putere, să spunem așa, care vin și îi iau pe acești elevi, acești studenți, acești cadeți să se ducă, să facă training, să se ducă nici măcar, nu știu, pe front. N-am nicio idee, nicio legătură. Baba și mitraliera eu când vine vorba de armată, dar trecând peste, erau oameni la putere care aveau să verifice acest băiat și nu a venit nimeni să îl verifice. A doua zi seara, toți acești băieți s-au întors în camera de cămin a lui Osman și au continuat să îl tortureze. Eu vă zic de toți acești băieți, dar ca să vă faceți o idee, cei principali, criminalii principali erau 6 băieți, dar acești 6 au ajuns să aducă alți studenți, alți cadeți care locuiau în acel cămin ca să îl tortureze pe Osman. În total erau
peste 20 de studenți. A doua zi seara, da, oamenii mei au vrut să devină puțin mai inventivi, să aibă puțin mai mult divertisment și au găsit soluția să ia un fier de călcat, să îl încingă și să se ducă fiecare rând pe rând să se distreze prin a îl arde pe tot corpul, pe mâini, pe picioare, pe piept, pe spate și în zona genitală. Eu tot ceea ce pot să am în cap în momentul de față este când m-am mars acum câteva zile cu fierul de călcat pe degețel și am suferit timp de 5 zile la o arsură atât de mititică. Oamenii ăștia pe tot corpul din cap până în picioare, până s-a dezlipit pielea de pe carne, dar i-au lăsat fața și mâinile intacte ca nu cumva să bată la ochi. Și trebuie să vă spun că ei făceau lucrul ăsta ca să scoată o mărturisire din gura lui, deci cât ei îl ardeau bucățică cu bucățică, o făceau cât Osman era complet conștient. Cât l-au ținut în acea cameră, în acea stare deplorabilă, cu carnea la vedere, ei bine, 6 zile, de pe 21 mai până pe 27, acești cadeți care se antrenau pentru a apăra țara au torturat un coleg de 21 de ani. Poate credeți că s-au oprit după 6 zile, dar nu, după ce l-au ars pe Osman de 90 de ori pe corp, 90 de ori, 29 dintre ele erau arsuri de gradul 3. L-au adus pe acest băiat la clinica universității. Ei i-au spus doctorului că el este ars pe tot corpul pentru că la un antrenament s-a detonat o bombă și așa a ajuns el cu arsuri de gradul 3 pe corp. Acest doctor, nu știu ce a fost în capul lui, nu pot să-mi dau seama cum funcționează acest sistem din Malaezia, dar el a spus: ok, dați niște medicamente, dacă vi se pare că nu își revine, duceți-l la spital, și l-a trimis înapoi la cămin. La cămin, unde timp de 4 zile acești băieți au continuat să își bată joc de el, să îl bată, până și-a dat ultima suflare pe 31 mai, la 10 zile după ce a fost închis în camera lui, legat de mâini și de picioare, cu carnea la vedere. În sfârșit, pe 1 iunie, oamenii mei sună o ambulanță pentru că își dau seama că Osman nu mai mișcă. Și la câteva minute după ce a fost adus la spital cu ambulanța, el a fost declarat mort. Părinții lui au ajuns la spital la ora 3 dimineața, foarte isterici, bineînțeles, și nu li s-a permis să îi vadă corpul decât la 9 dimineața. Și nu înțelegeau de ce nu îi pot vedea corpul propriului fiu. Au ajuns la 3 dimineața, abia la 9 li s-a permis să intre în acea cameră și să vadă că 90% din corpul fiului lor este complet ars. Și nu s-a deschis nicio investigație până atunci, nimeni nu a pus un semn de întrebare, asta până când tatălui Osman să depună plângere ca să se poată deschide această investigație. Cum a putut una ca asta să se întâmple într-un cămin de cadeți militari? De ce nu a întrebat nimeni de Osman timp de 10 zile? S-a descoperit că în timpul torturii, directorul universității a primit o scrisoare anonimă în care i s-a spus despre situația lui Osman și că în loc să facă ceva, s-a dus la acești băieți, acești criminali, să le spună să îl ascundă pe Osman. Inițial, cei 6 băieți au fost arestați pentru crimă. Știu că nu este amuzant, dar numele acestor 6 criminali era Mohamed și Mohamed. E un lucru comun în țările de genul, ok, nu vreau să insult pe absolut nimeni. Marea majoritate a băieților au numele mijlociu Mohamed datorită religiei, dar chiar pe toți 6 să-i cheme așa. Toți cei 6 aveau 21 de ani în acea perioadă. Doamne, eu mă gândesc, am 24, ok? Am 24 de ani. Oamenii ăștia, cu 3 ani mai mici decât mine, au reușit să țină un băiat timp de 10 zile și să-l tortureze. 5 dintre ei erau căutați pentru ucidere de gradul 1 și unul pentru complicitate. Și acum o să încerc să vă explic cât de ușor pot eu cum funcționează sistemul legal în Malaezia, dar este destul de frustrant când vine vorba de proces, ca de obicei. Toți cei 6, dacă erau să fie găsiți vinovați pentru ucidere de gradul 1, aveau să primească pedepsa cu moartea prin spânzurare. Mă simt ca în evul mediu că încă există țări în care oamenii sunt spânzurați. Asta este pedepsa cu moartea. Inițial, toți cei 6 au declarat că sunt nevinovați, bineînțeles, nu avea nimeni să recunoască vreo vină și oricum chestia asta este cumva de înțeles, mai ales atunci când sunt mai mulți oameni cercetați. În continuare, avocatul lor a încercat să dovedească că ei de fapt nu au avut nicio intenție de a-l ucide pe Osman. Ei nu au intenționat, nu a fost cu premeditare. E ucidere din culpă. Diferența între cea de gradul 1 și cea din culpă este că la cea de gradul 1 primești pedepsa cu moartea. La cea din culpă primești până la 30 de ani. Așa că după 4 ani de deliberare, în 2021, acum
4 ani de zile, ok? În 2021, cei 6 au fost găsiți vinovați pentru ucidere din culpă. Ei nu aveau de unde să știe că dacă îl ard pe corp pe acest băiat de 90 de ori cu un fier de călcat, 29 dintre arsuri fiind arsuri de gradul 1, și dacă îl bat până îi rup mâinile și picioarele, carnea lui să fie scoasă la vedere, ei nu aveau de unde să știe că acest băiat va muri. Ei credeau că... Nu știu, ce credeau acești băieți. Și pe lângă lucrul ăsta, unul din ei a adăugat că era un prieten foarte bun de al lui și că îl iubea enorm. Era prietenul lor foarte, foarte bun și că dacă nu îl iubeau, atunci de ce ar fi lăsat fața și mâinile fără nicio leziune? De ce? L-au ars doar de la gât în jos până la palmele și fața erau complet ok, nicio zgărietură. Adică asta clar dovedește că el era iubit de acești prieteni, nu? Toți cei 6 au primit într-un final pedeapsa de 18 ani în închisoare. Ideea este că toți acești 6 cadeți nu erau singurii implicați, v-am zis, erau peste 20 de cadeți. Alți 13 au fost arestați pentru tortură și complicitate. 12 dintre ei au primit pedeapsa de 3 ani în închisoare și al 13-lea a fost achitat. Nu am reușit să găsesc de ce a fost achitat, pur și simplu du-te, nu contează. Ceilalți 12 3 ani, tu du-te acasă. Bine, înțeles că toată lumea s-a întors cu fundul în sus, nu înțelegea nimeni de ce doar 18 ani și ajungem la final la părerea mea personală. Dar toți cei 18 au făcut apel încercând să își reducă sentința, iar procurorii la rândul lor au făcut un apel și în mai 2024 s-a reluat procesul. Culmea era că la nicio lună distanță un alt băiat de 18 ani a fost găsit fără suflare după ce a fost asaltat în plină stradă de 5 colegi. A fost bătut și au și profitat de corpul lui. Pe lângă similaritățile de bătaie, bully și deces, cel mai înspăimântător era că în ambele cazuri au fost martori care nu s-au băgat pentru că nu e treaba lor. Nu-și bagă nasul unde nu le fierbe oala și știți voi, în momentul în care tu te implici în bătăi de genul, te implici în atacuri care ajung cu oameni decedați, tu va trebui să fii chemat în instanță, să fii martor, să dai niște declarații. Nu mă bag, frate, de ce să mă bag în așa ceva? Lăsați oamenii să moară. Înnebunesc. Probabil e și din cauza faptului că eu am terminat asistența socială și cumva eu am terminat această facultate în Anglia și e o lege cum că eu în momentul de față, dacă văd pe cineva că este bătut în plină stradă, eu am o obligație legală prin lege, ok, ca să acționez și să ajut omul. Nu știu dacă e mintea mea de asistență socială sau ce este, dar eu nu pot să-mi imaginez cum poți să vezi pe stradă un om bătut până își dă ultima suflare și să fie ceva de genul: nu este treaba mea absolut deloc. Înapoi, la acest băiat de 18 ani, da? Ține minte, omul meu a fost bătut în plină stradă de 5 oameni. 2 dintre ei au fost găsiți vinovați și au primit între 8 și 10 ani de închisoare. Da, ați auzit bine. Ne întoarcem înapoi la Osman, ok? Verdictul celui de-al doilea proces a fost făcut public și cei 6 au fost găsiți vinovați de ucidere de gradul 1, cea cu premeditare, ok? Sunteți cu mine. Aveau să primească pedeapsa cu moartea prin spânzurare. Toți cei 6 au formulat apeluri la Curtea Federală a Malaysiei și pe 28 februarie 2025, da, acum o lună jumătate, s-a anulat sentința de moarte și s-a ajuns înapoi la 18 ani de închisoare. Deci, practic, oamenii mei au stat 4 ani până la proces, au primit 18 ani, după care au primit pedeapsa cu moartea, după pedeapsa cu moartea s-a anulat și acum suntem înapoi la 18 ani. Pentru că această crimă s-a întâmplat acum 8 ani de zile, oamenii mei mai au de servit 10 ani de pedeapsă. Ceilalți 12, în schimb, au mai primit încă un an peste sentința lor. Deci, practic, în loc să servească acei 3 ani, aveau să servească 4 ani. Și pentru că această sentință s-a dat în 2021, suntem în 2025. Da. Urmează să fie eliberați. Părinții lui Osman au spus că suferă enorm de tare și tatălui a și declarat că îl visează în fiecare seară, îl visează foarte des cum vine acasă în uniforma lui militară și că le spune că el este încă în viață, că nu a suferit atâta timp. Mama lui a și spus că nu mai poate folosi un fier de călcat pentru că de fiecare dată are un mental breakdown, cade pe jos plângând, aducându-și aminte de fiul ei de 21 de ani care a suferit atâta timp pentru nimic, efectiv
pentru nimic. Ca de obicei am intrat pe Reddit și să vă dau și opinia mea personală. Sunt de acord că 18 ani este mult prea puțin pentru tortura unui băiat, dar este Malaezia. Vorbim de 6 cadeți care au 21 de ani, care se antrenează să servească țara, să o protejeze, să o apere, ok? Și să nu mai spunem de corupția din țară, unde tot ceea ce contează e ce statut social ai. Deci automat era clar că oamenii mei nu aveau să le dea pedeapsa cu moartea, pentru că vorbim de niște cadeți. Băieți de 21 de ani care au toată viața înainte, ce contează că au torturat pe cineva. Da, ați înțeles ideea oricum. Sunt conștientă că acest caz nu era atât de lung, dar mie una mi s-a părut interesant. Și n-am mai făcut niciodată un caz din Malaezia până acum. Cred că o să mai caut, sincer o să mai caut, mai ales că în Asia găsesc cele mai wild cazuri. Sunt tare curioasă dacă ați auzit de el, mă gândesc că mulți dintre voi ați auzit pentru că este atât de recent, abia cu o lună jumătate s-a dat verdictul și cam atât a fost acest caz. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui, stați că am uitat cum îl cheamă. Acesta a fost cazul lui Zulfarhan Osman, iar până trauma viitoare, stay safe. Malaezia? Am zis greșit tot videoclipul Malaezia? Malaezia. Cred că am zis-o bine.